una. Cheamă-mă în ziua de necaz, cheamă-mă în orice ceas, eu te voi izbăvi, iar tu mă vei proslăvi. Cheamă-mă în ziua de necaz, cheamă-mă în orice ceas, eu te voi izbăvi, iar tu mă vei proslăvi. Celui ce veghează pe cărarea mea, eu, zice Domnul, îi voi da mântuirea. Cine în orice vreme îmi mulțumește, acela este omul ce mă proslăvește. Cheamă-mă în ziua de necaz, cheamă-mă în orice ceas, eu te voi izbăvi, iar tu mă vei proslăvi. Cheamă-mă în ziua de necaz, cheamă-mă în orice ceas,